dar și cu ocazia unor evenimente din viața unei comunități sau a unei biserici. Au apărut târziu clopotele în biserica creștină, dar ele au o legătură cu ceea ce s-a întâmplat în Vechiul Testament, când Dumnezeu i-a poruncit lui Moise să facă două trâmbițe de argint cu care să cheme poporul fie la rugăciune, fie și la săvârșirea jertfei, fie la deplasarea prin pustiu. De câte ori era nevoie, trebuia aceste trâmbițe să sune și să răsune, fiind folosite de seminția lui Aron, de preoții templului, pentru ca poporul să poată să fie îndrumat. Biserica a preluat această rânduială din Vechiul Testament și a amplificat-o. Și a fost nevoie de acest lucru pe măsură ce comunitățile creștine au crescut și biserica s-a întins și s-a lățit pe fața întreg pământului. În trecut, meșterii care dețineau arta turnării clopotelor au făcut din acestea file de istorie. Pe ele se regăsesc inscripționate adevărate cronici cu privire la începuturile comunității și la ctitorii bisericii respective. În prezent, meșteșugarii, în marea lor majoritate trecuți de prima tinerețe, se sting încet fără să mai aibă cui să lase tradiția. Și totuși, într-un sat aflat la 20 de kilometri de Baia Mare, există un tânăr pasionat de clopote. Radu Blotor are 30 de ani și s-a dedicat acestei meserii cu 5 ani în urmă, după ce a terminat cu 10 școala de muzică. Am găsit un preot tânăr din comuna Strâmtura, în județul Maramureș. Dânsul avea parohie nouă, zice, nici eu n-am mai construit până acum biserică, sunt nou, nici tu n-ai mai făcut clopote, hai să încercăm, vedem ce iese. Am turnat un clopot de 120 de kilograme pentru dânsul, care a ieșit destul de bine în comparație cu ce mai auzisem eu, dar incomparabil cu ceea ce facem la ora actuală. Și acolo a început totul. Dornic să se perfecționeze în ceea ce face, Radu a început să caute pe internet cea mai mare firmă de clopote din lume. A aflat că cei mai buni în acest domeniu sunt rușii, care au făcut o adevărată artă din turnarea clopotelor și mai ales din împodobirea lor. Cu ajutorul unui prieten care cunoștea limba rusă, l-a sunat pe Nicolae Piatkov, patronul celei mai renumite firme pe plan internațional. Am vorbit cu patronul de acolo, Nicolae Piatkov, a vorbit cam o oră jumate la telefon. După ce a terminat convorbirea, zice, patronul de acolo e un om foarte de treabă, a zis că ne ajută cu orice avem nevoie, să facem fax, să trimitem un fax cu întrebări, ce ne interesează. Am pus și am trimis un fax, ne interesează rețete, desene tehnice, temperaturi de turnare, modalități de turnare, modalități de formare. Și am început să așteptăm după ce am trimis faxul. A doua zi n-a venit nimic, a treia zi am primit un fax imens, jumătate de rolă de hârtie, în care am primit rețete pentru fiecare mărime de clopot, desene tehnice, modalități de turnare, temperaturi de turnare, informații foarte prețioase pentru noi. Din acel moment, Nicolae Piatkov a devenit unul dintre cei mai buni prieteni ai săi și ori de câte ori se află în impas, apelează la sfatul lui. Primul clopot făcut după ce a început colaborarea cu firma din Rusia a fost pentru mănăstirea Săpânța Peri din Maramureș, considerată cea mai înaltă construcție de lemn din Europa. Este un clopot de 57 de kilograme. Localnicii ne spun că îl aud la 7 km distanță, ei, mănăstirea încă fiind în construcție, muncitorii sunt și din satele învecinate și cu acest clopot se anunță când se începe lucrul la mănăstire. Și dânsii spun că îl aud la 7 km distanță. Sunetul lui este foarte bun, o să îl și auzim.
când va trebui făcute următoarele clopote, când o să se ajungă și la de etapa aceasta, să continuăm cu un set de clopote care probabil unul dintre clopote o să fie foarte mare pentru această mănăstire. Clopotele de început au fost făcute într-un cuptor de 100 de kilograme și într-un spațiu de dimensiunea unei camere. În urmă cu un an, cu ajutorul unui credit, meșterul clopotar a cumpărat o hală de 600 de metri pătrați și a început să facă investiții. A pus geamuri, uși, a instalat un pod rulant, iar acum așteaptă primăvara pentru a continua modernizările. Peste 100 de muncitori au trecut prin fabrica de clopote a lui Radu Blotor. În final au fost aleși 8, pe care i-a calificat la locul de muncă și împreună cu care descoperă în fiecare zi tainele acestei meserii. În turnătorie sunt rebuturi. Rebuturile în turnătorie, costurile sunt imense. Și sunt posturi care nu le mai poți recupera. Și atunci îți trebuie oameni foarte buni să-ți facă cât mai puține rebuturi. Și atunci oamenii îi găsești greu. Deci trebuie să fie oameni care să nu vină la lucru și să zică ori nu mai vine ora 2 și ziua de salar. Eu încerc să mă duc pe un tip de oameni care vin și gândesc așa: mă pun să lucru, nu mă gândesc la bani. Mă pun să lucru, să o fac din plăcere și după aia eu îl plătesc, bineînțeles, excepțional. Dacă o face din plăcere, atunci sigur face bani. Dacă o face de măs la serviciu, trebuie să lucru, acum e șef aici mă vede, acum îi dus de aici nu mă vede, atunci nu prea ne împăcăm. Programul muncitorilor începe la ora 7 dimineața și se termină în zilele în care se face turnarea târziu în noapte. Este nevoie de șabloane speciale, de anumite materiale și mai ales de plăcerea de a vedea că din mâinile tale se naște ceva. Cele mai importante etape în construirea unui clopot sunt formarea, ornamentarea, turnarea, șlefuirea, acordarea și apoi asamblarea. Șabloanele cu care lucrăm sunt șabloane create, omologate din Rusia, Germania, bine, mai modificate de noi, ca să meargă bine. Se formează, se lucrează în nisip. Noi am căutat cele mai bune nisipuri, că nisipurile de turnătorie sunt foarte, foarte multe și de multe tipuri. Formarea care o facem noi este formare la bioxid, se cheamă, care se face cu nisip, silicat de sodiu amestecat. Se întărește cu bioxid, totul se lucrează mai după șablon. După ce s-a șablonat clopotul, se dă niște găuri ca să se poată întări, să intre bioxidul de carbon în tot nisipul, să-l întărească. S-a întărit partea exterioară a clopotului, după care se vopsește. Se vopsește cu grafit. O vopsea pe bază de apă și alcool. Se vopsește și după fiecare vopsire se uscă cu gazul, cu foc, ca să fie uscat. Și se vopsește de atâtea ori până iese fin. Operația cea mai lungă este operația de ornare a clopotului. Pentru că acolo trebuie să lucrezi cu foarte mare atenție, toate ornamentele trebuie puse aproximativ la milimetru și scrisul care durează mai mult. În rest, merge foarte repede. Operațiile sunt foarte, foarte multe, dar merge. Asta e cam cea mai lungă operație, operația de ornare. Procedeul prin care se ajunge la forma finală a clopotului este deci următorul. Se fac 2 clopote false, de dimensiuni diferite, care reprezintă mulajele pentru interiorul și exteriorul clopotului. Se copiază apoi în niște forme speciale care se suprapun. Diferența dintre ele este umplută cu bronz. De altfel, turnarea este cea mai spectaculoasă operațiune. Aceasta se face de obicei o dată pe săptămână, vinerea, și Radu Blotor ține de fiecare dată să participe. Răcirea și consolidarea mai durează câteva zile.